De ce oamenii scrâșnesc din dinți noaptea? Cum putem scăpa de această afecțiune numită bruxism? Bruxismul apare ca urmare a contracției involuntare a mușchilor masticatori. Pentru a trata bruxismul este nevoie de o abordare complexă. Gutiera de protecție este soluția, având rolul de a proteja dinții când are loc contracția involuntară a mușchilor. De asemenea, se va realiza injectarea cu toxină botulinică în mușchii masticatori pentru a-i relaxa. În general, bruxismul este generat de sistemul nostru nervos. Dacă pe parcursul zilei vă veți stresa și vă veți îngrijora, noaptea bruxismul va fi mai pronunțat și mai agresiv. Astfel de pacienți pot manifesta dureri de cap, oboseală, insomnie, lipsă de somn dimineața, dar cel mai important, senzația de disconfort la nivelul mușchilor masticatori. Dacă prezentați aceste simptome, nu este cazul să amânați. Programați-vă cât mai rapid la medicul specialist. Câți dintre voi scrâșneți din dinți? Lăsați un like!